Adi Bartolone Borosini de melodia mă ridic ca un avion pentru fratele lui Marița și vă ducem și un carțigan să știe. Melodia asta frumoasă, 50 de euro! Normal. Pentru Miriam! Dușmanii credeau că m-a dar eu mai bine m-am pus, dar eu mai bine m-am pus și-am rămas acolo sus. Adevărat, dacă trei abănicule erau mai șmecher de Miriam. Și adevărul, îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Îmi place să mă ridic de jos, am mult mai sus de când am fost. Dacă mai trăia bunicului, era mai șmecher de 1000 de ori. Adevărat! Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Îmi place să mă ridic de jos, am mult mai sus de când am fost. Îmi place să mă prefac, așa, să mă dușmanii ce fac. Îmi place să mă ridic de jos, pentru familia mea, pentru familia ta, pentru familia lui Marița. Să rămână. Niciodată. Adevărat. Ești un om care pentru mine înțelegi la râna cu el. Ia-o-ți. Îmi place să mă prefac, să mă dușmanii ce fac. Îmi place să mă ridic de jos, am mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd fraierii ce fac. Îmi place să mă ridic de jos. Dacă era tata lângă mine, dăiam și mă simțeam bine. Dar mai am pe cineva, Marița e viața mea, sunt de frați adevărați. Ia-o ce spune, tata cât tăia lemne, fraierii adunau surcele. Tata cât tăia lemne, alții adunau surcele. Că eu vorbă cu spununii, nu vor cai că vor căini, nici câinii că vor stăpânii, nici câinii că vor stăpânii. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Îmi place să mă ridic de jos, mult mai sus de când am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac. Îmi place să mă ridic de jos. Vă duc tata lui Marița. Ia scoală-te puțin, dorule, că vrea nebunul. Adevărat, pentru măicuțul lui Marița, omul cu 10 inimi. Hai, dorule. Trăiască tăicuțul nostru, ăla e regele nostru. Să filmeze camera, băieții mei sunt viața mea. Trăiască băieții mei, ce bune tata e. Că noi băieți ca prazii, cum nu mai are nimeni alții. Trăiască tăicuțul meu, ăla e regele meu.